Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip în ceașca de cafea. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau, de ce nu, să le ascultați pe amândouă și să luați doar ceea ce vi se potrivește. O să vă las câteva secunde să vă hotărâți care ceașcă vi se potrivește, după care voi începe etalarea. Bun. Și voi începe, bineînțeles, cu ceașca numărul 1. Mi-e foarte clar, după cum văd această ceașcă, că indiferent cum o întorc, se observă tot felul de forme, tot felul de linii. Și asta înseamnă că voi sunteți într-o perioadă cu multă agitație mentală. Sunt mai multe voci, opinii sau energii care încearcă să vă influențeze. Într-adevăr, voi aveți o dorință de claritate, dar totul pare parcă neînchegat. Ca și cum realitatea e în ceață pentru voi sau poate chiar în conflict în unele situații. Doar că puțină atenție, pentru că e posibil să te lași trasă în mai multe direcții care de fapt nu sunt ale tale. Toată lumea trage de tine, dar nu mai știi încotro să te împarți. E bine să pui limite. Pentru că aceste persoane care te trag când în stânga, când în dreapta, dacă tu nu pui limite, bineînțeles că vor încerca să te ia de la direcția ta, de la sensul vieții tale. Așa că e bine să pui limite. Mai văd aici o siluetă care e ca un trunchi sau o coloană, semn al puterii personale. Ai avut recent un moment de putere. Un nu pe care ai reușit în sfârșit să-l spui. O decizie care poate ai luat-o la limită. Ai în tine o forță care se activează, dar o ții încă blocată sau înfrântă de frică sau de vinovăție. Dar e timpul să stai dreaptă, să te înalți din haos și să te reconectezi la tine, la autenticitatea ta, la verticalitatea ta morală. Este bine și foarte bine, și ți-o spun direct, că ai început să ieși dintr-o vibrație de victimă. Așa că continuă tot așa. E greu, într-adevăr, dar îți rescrii identitatea. Identitatea tu ca om, ca femeie. Văd aici în viitorul apropiat un moment de cotitură destul de puternic. E posibil să te apropii de o decizie radicală. Poate să fie vorba de o ieșire dintr-o relație, de o schimbare de mediu, de ruptură cu un tipar karmic. Poate fi o mutare, da? Poate să fie absolut orice, dar este bine. Într-adevăr, e
un lucru dureros, dar e necesar. Dacă te temi de această schimbare care vine, să știi că e o schimbare care la tine se cam tot repetă. Tocmai pentru că mergi în această schimbare cu frică. Frica de singurătate, frica de haos, frică de necunoscut, frică. Lasă frica deoparte și, cum se spune, du-te fără niciun fel de frică, pentru că lucrurile se vor rezolva. Văd aici că vei simți foarte curând libertate, dar totodată și fugă. Poate că această fugă este voi, că vreți să fugiți undeva, sau poate să fie altcineva care fuge. De asta am zis aici, poate să fie o decizie în iubire pe care o luați voi sau cealaltă persoană, dar ideea este că poate să fie o ruptură de relație. Această ruptură de relație poate să fie într-adevăr o ruptură că vă despărțiți definitiv, dar poate să fie și o ruptură că unul dintre voi pleacă la muncă undeva la distanță. Important este că o nouă cale ți se deschide, dar nu o vei vedea cât timp ești prinsă în această frică de atașament. Voi trebuie să vă gândiți că trecutul nu te mai definește, dar nici nu te va lăsa să pleci atât de ușor. Dacă vrei libertate reală, trebuie să spui nu la tot ce te face pe tine mică, ca om, ca persoană, ca femeie. Hai să vedem ce altceva mai... Văd într-adevăr că aici sunt anumite probleme în familie, mai ales acolo unde sunt copii. E ca și cum bărbatul de lângă voi vrea să vă țină cu forța lângă el, vrea să aibă control asupra voastră, dar cumva parcă copiii sunt împotriva lui. Poate datorită certurilor pe care le aveți, poate datorită, uite, chiar mi-arată un copil care fuge, da? Exact ce vorbeam puțin mai devreme. Poate că este un bărbat destul de autoritar și copiii au frică de el, nu știu, ceva de această natură. Ideea este să știți voi în ce direcție vă îndreptați. Da, văd că vin și vești bune de la anumite persoane și chiar de la o persoană care un pic este la distanță de voi. Nu este la o distanță foarte mare. De ce spun acest lucru? Pentru că vine călare pe un cal, adică este undeva în apropierea voastră, nici de cum la distanțe foarte mari. Această persoană vine și îți dă niște vești care te ajută să te împământezi mai bine, să prinzi mai bine rădăcini, să ai mai mult curaj, să poți să iei decizii fără frică. Mai văd aici un I sau acea literă de întâi, da? Acea liniuță cu două la capăt, e ca și când se scrie clasa 1, da? Ceva de genul. Mai este un L și mai avem și un cuvânt. Hai să vedem dacă reușim să descifrăm. Acest cuvânt este ceva de genul, ori că este un nume de Alina, Ana, ori poate să fie un moment în care voi spuneți, aha, asta era de fapt. Da? Ceva de natura asta. Mai poate să fie și că sunt printre voi persoane care spun atunci când reușesc ceva, ole, da? Dar e o victorie. Asta e important, că e o victorie și acest întâi îmi spune că e începutul
victoriei. Adică acum începe victoria voastră, dar o să mai dureze ceva. Da? O să aveți o victorie pe termen lung, dar deja vă apropiați de punctul victoriei, în care începe victoria. Sau poate aveți urmează să dați un examen, ceva de genul și reușiți. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Mai văd din nou un C și un A, inițialele unor persoane. Aceste inițiale de C și A puteți fi și voi cu partenerul, dacă nu puteți fi și voi cu o altă persoană pe care cumva parcă o lăsați în urmă, într-un fel sau altul. Depinde acum de situație, de la caz la caz. Mai văd un leu, ceea ce înseamnă că voi sunteți persoane foarte puternice, doar trebuie să intrați în autenticitatea voastră și veți avea foarte, foarte mult curaj să învingeți orice obstacole. Chiar dacă fundul ceștii, așa cum am spus, îmi arată foarte multe vârtejuri și așa, și foarte mulți curenți, da? Foarte curând veți ieși din toate aceste probleme și vă ajută o persoană cu inițiala M sau aveți o idee, o revelație, un vis, primiți o veste, cineva vine la voi într-o zi de marți sau miercuri și îți spune: ok, hai în acest moment cu mine, pentru că te ajut, hai să vedem ce putem face, hai să vedem cum facem și așa mai departe. Da, este o cană totuși frumoasă, chiar dacă pare ea puțin mai cu multe încurcături, dar văd și foarte multe reușite. Mai văd aici că, într-adevăr, și vărsați niște lacrimi, dar nu sunt lacrimi de supărare, cât aș zice că sunt mai mult lacrimi de emoție decât de supărare. Văd că foarte curând participați la un eveniment. Poate fi un concert, poate fi o zi a cuiva, poate un botez, poate o nuntă, da? Dar este un eveniment cu foarte multe persoane. Și mai văd pentru o parte dintre voi că veți face un contract de colaborare. Poate fi un al doilea job sau poate nu. Depinde fiecare ce vă place să faceți. Dar faceți un contract de colaborare cu cineva. Bine, nu toți acum care ascultați această variantă, dar o parte dintre voi, da. Fericire îmi transmite din nou această ceașcă. Da, multe vești bune pentru voi. Trebuie doar să aveți curaj, pentru că lucrurile se îmbunătățesc. Voi trece acum și la ceașca numărul 2, da, această ceașcă verde. Hai să vedem și această ceașcă verde ce ne spune. Aici văd că există o luptă de putere interioară între cine ai fost și cine ești gata să devii. Pare că ai construit o fundație pe o structură plină de compromisuri. Acum ți se cere curățare radicală, să-ți reevaluezi direcția
și chiar ți se cere abandonarea oricărei identități care nu îți mai aparține. Această situație, bineînțeles că nu este una negativă, dar e un semnal că nu mai merge să stai în mijloc. Ori înfrunți tot și te ridici, ori o să fii trasă înapoi în vechiul tău sine. Bineînțeles că aici sunt și interferențe din partea altor persoane, probabil mai mult de una. Fiecare trage de energia ta în direcția diferită. Posibil să fii înconjurată de opinii, sfaturi sau chiar manipulări mascate, sub grijă. Însă, îți spun clar, nu toți cei care îți zâmbesc îți vor binele. Este o perioadă în care trebuie să devii extrem de selectivă cu cine lași să te atingă emoțional. Și după cum vezi, este și acea poartă care ți se deschide spre o lume mai bună. Cumva, sufletul tău deja se simte epuizat. Fie că e sufletul tău, dar în aceeași măsură mai poate fi și cineva din jurul tău care îți cere atenția. Dar a venit timpul, dacă e vorba de tine, să îți găsești puterea personală și să te ridici. Aici văd că te afli într-un ciclu care încă nu s-a încheiat complet. Posibil să fie vorba de o relație karmică sau o promisiune pe care o tot încalci față de tine și atunci ți se tot repetă anumite lucruri. Probabil că de fiecare dată când întâlnești o persoană și vezi că nu ți oferă la fel cum îi oferi și tu, îți spui gata, la următorul nu o să mai fac aceeași greșeală, dar de fapt repeți greșeala și atunci bineînțeles că se repetă totul. Aici, dacă vorbim despre iubire, ne referim strict la iubire, relația în care ești este una profund tensionată la nivel subconștient. Chiar dacă la suprafață există momente de liniște, în adânc e foarte multă neliniște, e luptă pentru control sau validare și aș putea să spun că e o lipsă de fundament real și nesănătos. Nu este o conexiune calmă, ci una karmică sau dependentă energetic. Aici mai pot spune că există destul de multă confuzie și chiar o manipulare subtilă. Mai vorbim aici despre un partener care nu este prezent complet emoțional, fie se eschivează, fie ascunde lucruri, fie este cu altcineva. Acest partener ți-a promis foarte multe lucruri, dar de fapt nu și-a luat niciun angajament. Sau mai poate să fie vorba că este acel gen de partener care nu își declară iubirea, dar nici nu și-o asumă prin fapte. Pentru tine, această relație
nu îți este casă, ci mai degrabă aș putea să spun un câmp de luptă pentru propria valoare. Și în acest câmp, celălalt nu vine să te vindece, ci să-ți oglindească rana. Tu speri în transformare, dar celălalt nu luptă pentru vindecare, ci pentru confortul lui în timp ce tu te frângi. Iar el pune zi după zi între voi doi. Oare cât mai poți tu să stai în această relație? Mai văd aici un G și un A, dar acest G și A sunt un pic, da, într-adevăr, foarte puțin la distanță, dar totodată sunt foarte confuzi, cu foarte multe probleme. Cumva au impresia că problemele lor nu se mai termină. Dar mai degrabă aici aș vedea că inițiala G încearcă să se dezlipească, să depășească aceste probleme, aceste trăiri, dar cumva parcă se afundă mai mult. Poate că această persoană cu inițiala G e persoana care caută cearta, care caută discuțiile inutile, care face promisiuni și nu se ține de ele, da? Văd că vă gândiți să porniți pe un nou drum, indiferent sub ce formă. Însă sunteți foarte confuză dacă să faceți acest pas sau nu. Pentru că vă gândiți la ce obstacole puteți întâlni, la ce persoane noi puteți întâlni, pentru că voi sunteți în punctul în care nu mai aveți încredere în nimeni. Și atunci, când vă gândiți la aceste obstacole, la aceste persoane noi care pot apărea în viața voastră, nu mai aveți curajul necesar pentru a porni pe un nou drum. Acel nou drum, bineînțeles că vă așteaptă, indiferent că vorbim în iubire, în carieră și așa mai departe. Dar trebuie să știți să și porniți la drumul respectiv. O parte dintre voi pot fi zodii cornute. Berbec, Taur sau Capricorn, dar nu neapărat. Voi aveți idei. Aveți... cam știți ce vreți să faceți. Dar aveți frică de pornit. E ca și cum zici, dacă nu văd rezultatul, nu mă apuc să fac lucrul respectiv. Păi n-ai cum să vezi rezultatul dacă nu pornești de undeva. N-ai cum să vezi luminița de la capătul tunelului dacă tu nu intri în tunel. Da? Deci, un pic de grijă aici la ce vreți să faceți pe mai departe. Un pic de atenție. Că dacă vrei într-adevăr să vezi luminița de la capătul tunelului, o poți vedea. Dar trebuie să și faci ceva în acest sens. Cam între 3 și 5 luni de zile, pot spune că aici la voi lucrurile se clarifică foarte clar și foarte bine și veți ști clar în ce direcție vă îndreptați, pentru că aici, momentan, puteți să decideți voi. Dar dacă nu decideți voi între astea 3 și 5 luni, o să vină universul să decidă pentru voi, nu vă mai dă de ales. Adică vine și te împinge de la spate. Dar, indiferent cât o să vă fie de greu, pe moment, mai apoi lucrurile merg în direcția bună. De ce? Pentru că veți fi ajutat de persoanele care vă sunt aproape, de persoane, într-adevăr, aici sunt și câteva persoane mai îndepărtate, pot fi persoane pe care momentan nu le cunoașteți sau pot fi persoane care în acest moment se află la distanță de voi. Ideea este că, indiferent despre ce persoane vorbim, vă sar în ajutor. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta a doua. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!